Înainte de a începe top 10 automobilele care noi să le vorbim, aș dori să menționez câteva criterii după care noi am selectat aceste automobile. În primul rând, nu mai vechi de anul 2005, cu un rulaj nu mai mare de 250.000 de kilometri, înmatriculate strict în Republica Moldova și automobilele doar de tip sedan, hatchback, coupe. Noi nu o să vorbim astăzi despre combi, nu vorbim despre sedanuri gen decapotabile și nu vorbim despre pick-up-uri. Și prețul care să-l cuprindem o să fie între 1500 de euro și 4000. O întreagă echipă de tineri pasionați de automobile. În acest top au intrat automobilele care voi, mergând să le procurați, nu o să vă gândiți la faptul că merg să-mi iau un automobil și mâine se stric și trebuie să-l repar din nou. Deci noi vorbim strict despre automobilele care mai puțin se strică, mai ieftin se repară și cel puțin la o cumpărare nu o să necesite investiții în același timp. Dacia Logan. De ce am selectat pe top 10 și mai exact pe poziția 10 a Dacia? Pentru că este ieftin în deservire, este ieftin pe piață, dar în schimb e cam slabă și ca design e nu arată cel mai bine. Dar pentru a circula în oraș, pentru a merge până acasă și a-ți încărca 2 saci de cartofi în portbagaj, cu siguranță o să meargă. Aici trebuie să atragem atenția foarte mult la motorizare, la anul producerii și evident că aceste automobile au fost puse cât pe taxi, atât și în poliție. Trebuie să avem grijă de faptul să nu dăm peste o mașină care deja are parcurs foarte mulți kilometri. O să încep de la faptul că Daciile au venit cu diferite tipuri de motorizări, au avut și 1.1, și 1.6, și 1.4, și 1.5. Turbo. Diesel. Chiar și așa, cel mai bun motor și potrivit pentru un tânăr ar fi 1.5 DCI. Din simplu motiv că este econom, cel puțin la combustibil, la 100 de km aș consumat aproximativ 5-6 litri. Acest automobil se poate găsi într-un preț aproximat de la 1.600 de euro și până la 4.000 de euro, independență de anul de fabricație, independență de motorizare, independență de starea mașinii. Prețul lui adecvat, care îl puteți să-l găsiți. De exemplu, o Dacia Logan, care cu producția 2006-2007, într-o variantă sedan sau posibil și universal, ar fi prețul rezonabil de 3.000 de euro. Da, ele sunt și mai scumpe, dar ele sunt mai scumpe din simplu motiv că au alt motor și nici de cum altceva. O să trecem la numărul 9. Aici noi am poziționat două automobile, merge vorba despre Ford Fusion și Ford Fiesta și mai exact modelele care au fost produse din 2005 până în 2008. Da, ele se aseamănă cât pe caroserii, atât și ca motoare. Da, ele se ieftine la noi astăzi pe piață. La dânsele prețul începe de la 2600 până în 3500. Dacă căutăm să fie mai întreținută și mai îngrijită și mai așa, 3000 de euro, 3500 ar fi prețul perfect. Dar atrageți atenția la câteva chestii. Unul la mână, motorizarea, neapărat 1.6 sau 1.5. 1.6 pe benzină sau 1.5 pe diesel. Motorizarele mai mici au probleme, cât cu lanțul, atât și cu cutia. Spre exemplu, dacă selectați o cutie automată, cu siguranță el acolo e robot și el să iese din infecțiune destul de repede. Din acest motiv, sfatul meu ar fi totuși să vă axați mai mult pentru cutia manuală. Din punct de vedere a consumului, aceste motoare nu sunt extrem de consumabile, la fel că să rămânem în diapazonul de 4-6 litri pe 100 de kilometri și aici se consideră destul de econom. Da, dacă găsiți un 1.6 benzină pus încă și pe gaz sau metan, verificați neapărat instalația, dacă e ok, posibil să vă iasă și mai puțin la costurile cel puțin pe 100 de kilometri. Recomandarea mea ar fi pentru aceste automobile să atrageți atenția foarte mult la caroserie. Ele ruginesc și ruginesc foarte tare și repede. Atrageți atenția la părțile de dedesubt a mașinii și părțile laterale a mașinii. De obicei, asta sunt arșele de la rost. Pentru poziția 8, noi am selectat Renault Megane 2, ceea ce ar însemna anii de producere între 2003 și 2008. A fost și varianta coupe, a fost varianta sedan și a fost și varianta restyling. În toți acești ani, Renault a avut mari probleme cu motoarele și mai exact motoarele pe diesel, din cauza bujiilor care erau instalate în motor
de proastă calitate. Au fost 3 producători care i-au testat și au încercat să facă motoarele cele. Asta au fost Bosch, Delphi și Siemens-ul. Cel mai neproblematic s-ar considera Bosch-ul. Independență la și motor și cu câți cai au fost pus. Sfatul meu ar fi să atrageți atenția la motorizările de 1.6 benzină și de 82-86 de cai. Atrageți atenția că aceste motoare sunt cu diferite tipuri de cai și nu luați mai puternic pentru că el deja consumă mai mult și pe locuri mănânc și ulei, dar nici mai slabe, că acolo nu o să ajungă putere. Iar 82-86 de cai cumva ar fi norma ideală. Ca consum, pentru 82-86 de cai o să aveți aproximativ 4-5 litri per 100 de kilometri. Dacă vorbim de varianta 101 cai, asta ar fi 4,5 litri, dacă ar fi 106 cai, asta sunt 4,6 litri la 100 de km. Cumva toate motoarele astea sunt destul de eficiente din punct de vedere a consumului, dar nu și din punct de vedere a puterii. Pe lângă treaba asta, noi putem să găsim aceste automobile aproximativ într-o sumă de 2500 până în 4000 de euro, independent că e hatchback sau că e sedan. Pentru tineri aș sfătui chiar poate și un cupe, dar atrageți atenția mult la rezervorul de benzină, deseori filtrul de benzină iese din funcțiune și ca să-l schimbi trebuie să te bagi tocmai în rezervor. Și asta ar fi destul de costisitor. În rest, mașină fiabilă, ușor să repară, ieftină, cu siguranță mergeți, vedeți și testați. Poziția 7 noi am pus Opel Corsa, varianta D. Aceste automobile au fost produse încă din anii 2000 și au fost într-adevăr foarte populare la noi. În general, marca Opel pentru Republica Moldova semnifică deodată toți care aud Opel, asta ori Astra, ori Vectra. Dar iată, Corsa și-a câștigat cumva popularitatea asta datorită faptului că avea motoare destul de mici și economii și însuși ca structura caroseriei destul de simpatică. Acum vreau să vă sfătuiesc pentru anii 2006-2010. Mai exact, aici acest model e chiar într-adevăr popular la noi, e ieftin, se poate găsit aproximativ între 2000 4, asta e rar când găsești 4, dar asta depinde mai mult de motorizare. Și la motorizări, o să ne oprim la că eu au avut motoare și de 1.2 și de 1.3, au avut motoare și de 1.6, chiar și 1.7 cu 125 de cai. Noi o să vorbim despre motoarele de 1.2 benzină, 1.4 benzină și 1.3 motorină. 1.3 de obicei e cel mai scump, 1.4 și 1.2 cele mai ieftine. Dar aveți grijă, motoarele pe benzină duc 400.000 și acolo cam de obicei se încep problemele la dânsii și probleme destul de dure. Ar trebui să faci reparația întregului motor. Dacă vorbim de consum, un 1.2 ar consuma 5-6 litri în afara orașului. Prin oraș el se ridică chiar și la 7. 1.4 la fel. La 1.5 diesel deja aici apar 6 litri, undeva 5 litri. Depinde de mersul fiecăruia. Și trebuie să atrageți atenția când mergeți să vă uitați la un Opel. Cu rugina în anii cei nu prea au avut probleme. La dâns și motoarele au fost nu pe curele, dar pe lanț. Și cu asta tot nu prea se întâmplă probleme. Pe locuri, de exemplu, 1.3 motorină mai mănâncă ulei. Dar benzina nu are problema asta. Benzina are probleme de senzori, cum ar veni leandazonul se duce la dânsul destul de des. Sau suspensia e destul de moale și se strică destul de repede. Dar oricum e ieftin la deservire, e ieftin la piesă, ușor se repară și cumva nu o să vă dea mari probleme din punctul ăsta de vedere. Pe locul 6 noi vorbim despre Skoda Fabia. Skoda, în general, VAG Group, vorbim de Volkswagen, Seat și așa mai departe, oricum și-au câștigat nișa la noi în Moldova și Fabiile în anii 2004, aproximativ 2006, au fost populare pentru că le-au pus toate companiile posibile. La noi, dacă nu mă greșesc, Coca-Cola a umblat cu Fabii foarte mult timp. Ele au ținut, au mers, practic până nu mureau, lucrau până la ultima. Și ține de Fabia. Prețul lui astăzi e 3.500. Anul la care ar fi bine să vă uitați ar fi nu Skoda Fabia 1, dar Skoda Fabia Facelift sau chiar Skoda Fabia 2. Asta vorbim despre anii 2004-2008 cu motorizarea de 1.2 sau 1.4 benzină. Independență cum o să alegeți. Cu siguranță 80-86 de cai pentru cineva ar fi puțin, dar la caroseria care o are Fabia de atunci, credeți-mă că este îndeajuns.
Cumva probleme și aspecte negative față de Șkoda nu prea sunt. Faptul că înăuntru hodorojește destul de mult, e mult plastic ieftin, dar în rest motoarele n-au avut probleme, au mers până la ultimul kilometru și caroseria și suspensia tot nu prea au suportat mari defecțiuni. Pe locul 5, la noi s-a poziționat Hyundai Getz. Da, cineva ar spune că, băi, dar Getz asta e pentru fete, dar nu e pentru mine. Păi, cred că tu nu ai mers cu un Hyundai Getz cu 1.4 benzină. Chiar dacă ele au 75-80 de cai, ele sunt foarte rapide. Pentru că ele sunt ușurele. Ele cântăresc practic o tonă 100 sau o tonă 200 maxim și el trage. Așa e 80 de cai, lui 175 căciuiare, merge perfect. Și trebuie să știm despre Hyundai. Astăzi în Moldova Hyundai câștigă practic piața, el se luptă împreună cu Toyota și ține de vânzări, dar în anii precedenți ruginește pe locuri. Cu motoarele sunt careva probleme, dar cel mai bine ar fi să aveți un 1.4, e cel mai optimal motor, cu 110 cai. Puterea este, merge rapid, da, pe locuri poate să hodorojească, dar 400 de mii cu dânsul nu prea ai probleme. Acolo tot așa, distribuția este pe lanț, nu este pe curea și motorul nu face mari probleme. Mănâncă pe locuri ulei, trebuie de atras atenția. Despre rugină deja v-am povestit, prețul său astăzi care ar fi adecvat pentru el ar fi 3500 de euro și nu mai mult și nu mai puțin. Pentru poziția 4 am selectat Fiat Punto și Panda. Trecem un pic la zona de Italia și mărșile din automobile italiene. Da, cineva consideră că Fiatul asta practic e același Opel. Cineva ar spune că nu, Fiatul este o marcă bună de automobil. Pe să știți, în Italia toată lumea iubește Fiat și Alfa Romeo, desigur. La noi, aceste modele, Punto au fost mai popular, Panda mai puțin, dar ambele se găsesc la aceleași prețuri, vorbesc despre 2700 până la 4000 de euro. Motorizările au avut și 1.3 motorină, au avut și 1.4 benzină și ambele motoare sunt bune. La dânsele încă și-a fost interesant, piesele de la Punto vin și la Panda. La Ford ceva vine, dar ceva, în general, îți pare că sunt două mașini diferite. Dacă în samă nu se șerși. Bine, asta n-ar conta, știi, dacă să vorbim așa. Dar și ține de Fiat. Asta e sfatul meu personal. Eu am mers și cât pe Panda, atât și pe Punto. Ambele ne-au plăcut. Punto, dacă îl găsești în varianta coupé, asta e, cum zic la noi, pațanskaya mașină. E arată frumos, e sună bine, merge destul de repijor. Într-adevăr, cu dânsul te simți o leacă mai light. 110 sunt motoare cu 90 de cai, dar practic toate automobilele care astăzi pe care am vorbit, ele practic toate sunt 80-100 de cai, adică atât se menționează în puterea asta. Aici la 1.4 sunt 110, la 1.3 diesel sunt 90 de cai. Dar oricum amândouă sunt destul de rapide. Pentru poziția 3 noi am selectat varianta Volkswagen Golf, Volkswagen Polo, Citroen C4 și Citroen C3. La întrebarea de ce noi am făcut toate patru aceste automobile pe aceeași poziție, cu siguranță mulți ați zică că și Citroen, pe locul 3, pe lângă Golf, nici pe aproape. Eu totuși sunt de părerea că un C4 arată destul de dur, mai ales dacă este în varianta coupé, și Golfurile sunt iubite de toată lumea și de toți tinerii deja de mulți ani de zile. Da, Polo nu e așa de frumușel. Da, și C3 nu e așa de frumușel. Dar pentru domnișoare, cel puțin, ar fi niște mașini destul de simpatice. Și ține de motorizări. 1.4 motorină. Peste tot 1.4 motorină, cele mai ok. La Volkswagen mergem pe 1.4 benzină sau 1.6. Evident că 1.6 ar fi mai bun, dar mulți știu că pe Golf s-au pus și motoare de 1.9 diesel, care sunt într-adevăr, merg repijor, sunt bunișoare, dar ele sunt scumpe. Voi n-ați le găsiți în diapazonul dintre 2.500 și 4.000 de euro. În schimb, de exemplu, C3-urile se găsesc 2.500-3, Golfurile se găsesc și în 3 și poate și mai puțin. Depinde deja că e Golf 4, că e Golf 5. Când vorbim despre defecțiuni și despre problemele tehnice, la 1.4 benzină la Golf, atrageți atenția la pompa de ulei, se duce e destul de repijor. Din păcate motoarele sunt pe curea, dar nu sunt pe, ca cureaua de distribuție mă refer, nu e pe lanț și dacă se rupe, practic spui la revedere la motor. La 1.6 tot e curea, dar nu e atât de des întâlnită problema asta la dâns și cel puțin pe pompa de ulei.
Și ține de Citroen, probleme de gen nu se întâlnesc, în schimb acolo mănâncă destul de mult ulei. După 250-300 de mii, așteptați-vă la adaos de ulei destul de mult. Pentru șinii deja am mai văzut care au avut, de exemplu, C4, spune că îi turna câte 1 litru de fiecare dată, adică de la o schimbare la alta. Când vorbim despre confort, C4 și C3 sunt mai dure, da, Golf-ul ar fi mai moale, Polo e ceva între, dar tot ele sunt repijor. Oricum, la Polo, dacă e 1.3 diesel, ai să vezi că el chiar merge destul de repede. Da, el nu are izolare fonică, da, în trânsul chiar cu soba pornit tot ți-i frig, dar oricum el merge și e ieftin. Chiar dacă dai 3.000 de euro, eu consider că e ok preț pentru un Polo din, spre exemplu, 2008. Oricum, aceste automobile deja trebuie să înțelegem că sunt trecute peste 10 ani de zile și ele oricum o să merite careva investiții cât de mici. Dar eu sfătuiesc la Golf să atrageți atenția la 1.4 sau să n-l luați deloc, cel mai bine ar fi 1.6. Și țin de Citroen, motoare pe diesel. Nu contează care, toate vor să fie ok. Pentru poziția de numărul 2. Și aici ne-am axat pe piața coreeană și mai exact Kia Rio sau Kia Ceed. Am selectat aceste mașini pentru că sunt rapide. Dacă găsim Ceed-ul în varianta coupé, el și arată bine. Și pe lângă toate, ești Coreea, care, luând în vedere că Kia o dată inițial garanție 7 ani la mașinile lor, fiți siguri că au folosit acolo materiale destul de bune, pentru că altfel ei ar fi în minus. Și țin de motorizări, cât la Rio, atât și la Ceed 1.4 sau 1.6 benzină. Amândouă sunt bune, amândouă merg destul de rapid, le găsiți în 3.000-4.000 de euro, dar sunt un pic mai scumpșoare pentru că sunt saloane de piele, sunt un pic mai multe dotări, ele sunt o leacă mai sofisticate. Designul pare o leacă mai nou, de exemplu, dacă să comparăm cu același Golf, cu același Citroen, acolo de-am înțeles că e veacul din înapoi. Aș vrea să atrageți atenție ori 1.5 motorină, ori 1.6 benzină, ambele motoare destul de fiabile, merg mult, nu se întâmplă probleme cu dânsele. Uneori motorina poate fi cu adaos de ulei, dar în rare cazuri. Și am ajuns la poziția numărul 1. Aici eu am selectat mai multe automobile, dar toate sunt de marca Mazda. Deși am selectat această poziție pentru Mazda, cu siguranță multă lume zic că băi, Mazda, dar știi că ele ruginesc, dar știi că motoarele pe diesel nu sunt cele mai bune, da, știu. Dar când merge vorba de un 2.0 sau de un 2.3 benzină și ele au 150 și 160 de cai și ele chiar fug, cu cutiile și alea de sport 1.4 sau completațiile de sport, tu te urci, fiind tânăr, ai putere, mașina destul de măreșică și e chiar îți dă senzații tare. Din acest motiv și din faptul că el e ieftin la deservire, am și selectat Mazda pe locul 1. Aici noi vorbim de modelele 2, Mazda 2 pentru domnișoare, 3 pe varianta de hatchback sau sedan, ambele sunt ok pentru bărbați. Hatchback-ul de obicei la domnișoare le place mai mult, sedanul de obicei pentru bărbați. Mazda 6 vine doar în varianta sedan și universal. Și ține de știut. Diesel strict nu, sub nicio formă. Ele defectează destul de repede, au probleme, acolo sunt probleme peste probleme. Nici nu o să stau să le iau număr. Și ține de benzină. Motoarele toate sunt aspirate, nu este cu turbină. Se poate de făcut stage 1. Eu personal am avut o Mazda 3 sedan cu 2.0 benzină și am fost extrem de mulțumit de dânsa. Fuge, i-am făcut și stage 1, n-am avut probleme cu dânsa. Da, ele nu au izolare fonică. Da, completația cu scaune de piele o să fie o leacă mai scumpă. Într-adevăr, undeva hodorojește, suspensia moale și strică destul de des, cel puțin amortizatoarele o să trebuiască să le schimbați, dacă nu odată la 2 ani, cu siguranță. În schimb, ulei nu prea se consumă, de mers ele merg destul de repede, cutiile variator la Mazda 2 sunt o problemă, defectează odată la 50.000, datorită faptului că sunt niște senzori de schimbare care ies din funcțiune. Și ca să-i repari trebuie să ori să pui alt cutii, ori să te coste asta foarte scump. Dar în rest, din punct de vedere a suspensiei ieftin, întreținerea ieftină, de mers merge, ca design e frumușic pentru tineri, s-ar potrivi perfect și ține de prețuri, 2.000 jumătate ar fi pentru Mazda 2, prețul rezonabil. Pentru Mazda 6 ar fi un 3.000 de euro, pentru Mazda 3 sedan sau hatchback 3 jumate sub 4. Prețul ăsta se menține pe piață încă mult timp, pentru că mașinile astea deja
sunt îmblate, lumea le cunoaște, ele sunt destul de fiabile și se mențin în preț. Ele au ajuns la momentul când mai jos de atât următorii 10 ani nu o să cadă, pur și simplu. Asta despre ce ani vorbești? Noi vorbim astăzi despre Mazda varianta a doua, asta ar veni anul 2003 până în 2008. Iată, strict, zona asta de ani. Strict zona asta de ani costă în 2,5-3. Da. 2,5 sau poate chiar 2 ar fi cea mai veche, adică 2003-2004, cu motor, de exemplu, la Mazda 2 asta ar fi motor de 1.2 sau de 1.4 cu cutie manuală. La, de exemplu, Mazda 3 asta ar fi 2,5 pentru hatchback, tot cu motor de 1.4, dar Mazda 6, 3.000 de euro îl găsești cu 1.6 benzină, practic din 2003 până prin 2006. Deși prețul e așa de mic la Mazda 6? Pentru că e ruginești. Și ruginești e că tu stai în casă și tu așa, dacă ai sta în liniște, tu ai să auzi cum e ruginești. E ruginești pe minut. Lumea de obicei se duce, îi pune soluții speciale, le vopsește, nu știu ce le mai face și ele țin o leacă mai mult. Dar fiți gata de rugină. Mai puțin și ține de Mazda 3 la sedan, ele, cel puțin datorită faptului că eu am deținut așa un automobil, n-am avut problema asta atât de gravă. Dar cine cunosc, cu Mazda 6 s-au întâlnit problema asta destul de des. Cât timp ai schimbat Mazda 3? Mazda 3 am avut-o un an și vreo 2 luni, un an și vreo 2 luni, cam așa. Dar într-un an și 2 luni eu am făcut 3 schimburi de ulei. Adică eu am trecut peste 30.000 de kilometri cu dânsa. Și vorbesc de faptul că eu am avut 150 stoc, 2.0 benzin, plus stage 1, i-am schimbat, la mine cutia era automată, 4 viteze pe varianta de sport, adică ei era un fel mai o silină, adică mai mult putere pe dânsa, a fost mai bine strânsă. Dar eu îi dădeam, adică eu mergem cu dânsa tare, ies ducem 240 și așa, ușor. Și cameramanul care filmează tot în mașina asta știe că la 100 apăsai pe accelerare, el avea senzația că am ușa să fugă mașina de sub tine. Senzațiile într-adevăr sunt tare. Și pentru asta eu și-am poziționat pe locul întâi, pentru că Dacia, Ghetz, Golf și nu știu ce, la banii ăștia tu nu găsești cu așa motoare și cu așa putere și cu așa senzații 100%. Și încă la întreținere, practic, identic cu același Golf sau cu același, nu știu, Hyundai de vorbă. Adică, din punctul de vedere, eu am considerat că asta ar fi mașina perfectă pentru un student sau un tânăr. Și mașini mai selectat eu pe lângă top 10 care s-au făcut. Vorbim despre marca Alfa Romeo, vorbim marca Toyota, Suzuki, Mitsubishi. Iată, mărcile astea tot sunt pe piață, tot se găsesc în diapazonul ăsta de preț, tot au motoare și așa mai departe, dar iarăși, Alfa Romeo, foarte rară mașină la noi, sunt foarte puțini. Și piesele la dânsele ori nu ori sunt ca peți și de scumpi, sunt foarte scumpi. Adică întreținerea la un Alfa Romeo costă bani. Da, el îl găsești în 2.500, în 3 și îl găsești. Și o să arăte bine, și o să meargă repijor, el cu 1.4 zboară. Dar numai ceva s-o stricat, ori așteaptă o lună până îți vine piesa și încă ai să mai dai pe și în costul 200 de euro. Ori n-ați știi cum să o repari și să o facă rău. Asta e problema la Alfa Romeo, astăzi ține Republica Moldova. Toyota. Aici am poziționat un model care tot nu e foarte popular, dar el este. Merge vorba de Toyota Aygo și e mai mult pentru domnișoare. Și cel mai interesant, au motoare de 1.0 benzină. Dacă nu mă greșesc, sunt cu vreo 70 de cai. Băi, dar știi cum merge mașina aceea? Ai 140, se duce pe autostradă, nici nu te râzi. Da, e mănâncă ulei, de la schimb 2 litri, lejer. Dar ele merg. Suspensia aceea ține, zici că, nu știu, eu personal am avut experiență cu așa un automobil care avea parcurs deja peste 280.000. Noi l-am încărcat cu teci și-o putut de încărcat. El e mititel, foarte mititel, adică e un hatchback mic tare. Noi l-am încărcat 5 oameni și vreo 3 saci de cartofi. Ce greutate? Îmi pare că e o toană. Cel mult o toană. Presupun, adică nu știu sigur. Dar cred că dacă noi cu tine l-apucam tot de față și de spate, îl ridicam în sus. Oricum, cum n-ai da, ele sunt, merită de văzut. Dacă găsiți într-un diapazon bun de bani, mergeți și uitați-vă. Cel puțin pe suspensii, întrebări n-ați și. Dar, totodată, luați-vă de fiecare dată când vă duceți să vă alimentați și câte 100 de grame de ulei. Tot acolo puneți. Da, ele nu sunt foarte consumabile și ține de benzină. Acolo vreo 5 litri la 100 și mai adaugă încă 100 de grame de ulei și cam mai să ieși la 6 litri, tot acolo, ca prețuri. Despre mașinile care mai sunt pe piață. Suzuki Alto.
cineva să zică și mașina asta Suzuki Alto. Da, este așa mașină. Da, nimeni nu știe de dânsa. Puțini oameni care au fost convinși că o să fie mașina bună, într-adevăr, merge, nu prea consumă, nu e atât de frumoasă din punct de vedere a designului, nu ruginește, suspensia cât de cât e ok, da, când ești în trânsa, nu numai că auzi, dar și simți vântul de afară, ulei nu prea consumă, dar în rest tot e mașină și tot merită de văzut și dacă o găsești în preț rezonabil, de ce și nu? Ultimul care ar fi la mine pe listă, asta e Mitsubishi Colt și Mitsubishi Lancer. Și în general, concernul sau producția de Mitsubishi. Pentru anii 2000-2007, iată diapazonul ăsta de ani. Deși eu consider, cred că Mitsubishi la categoria asta cel mai prost, cred că din entități, asta din simplu fapt că el e extrem de dur ca mașină. Adică tu mergi pe un hatchback, dar tu ai senzația că mergi fără suspensii, pur și simplu. Tu mergi, de exemplu, pe Mitsubishi Lancer, el în afară când are suspensii, el încă și ruginește pe drum cât ai mers. Motoarele, da, sunt mai fiabile, Mitsubishi a căpătat experiență sau popularitate datorită faptului că a participat la rally și tot știu eu că Mitsubishi asta îi dă în ferește și, dar la 1.6 benzin ele sunt lenoase, dar merită atenția. Dacă au găsit tot așa în preț rezonabil pentru voi, se poate de gândit și de luat ceva. Vă uitați-vă numai la 1.6 benzină, pentru că restul motoarelor mai mari asta vă coste bani. 1.8, de exemplu, deja e mai scump. Mai mitel motor de el n-a strag, adică el e mașina ca greutate, Lancerul, de exemplu, el e lung și el e greu. Coltul e mai ușor, de la Colt ați găsești 1.2 sau 1.3, dacă nu mă greșesc. Dar merită. Oricum, mergeți, vedeți, faceți o comparație. Dacă totuși te gândiți să-ți cumperi o mașină, du-te, vezi un Golf. Dacă din tăți am specificat eu aici, din tăți du-te și vezi câte una. Dacă, sau de exemplu, ții din 10 mașini, ți-au plăcut 3. A este 3, du-te și mergi cu dânsele, pentru că numai așa tu ai să înțelegi care mașină e mai potrivit pentru tine ca spirit și ca duh, hai să zicem așa. Cam asta e tot ce am vrut să vă povestesc despre situația de astăzi din Republica Moldova cu mașinile pe second hand și ține pentru tineri și diapazonul ăsta de preț. Sper că informația asta a fost de folos pentru voi. Noi o să ne reîntâlnim în curând cu o nouă temă și o să discutăm noi despre care e diferența dintre un automobil full electric și un automobil hibrid și care ar fi mai ok de cumpărat. Mergem pe electricitate full sau mergem pe hibrid. Cu voi a fost Moldrive, vă mulțumim, vă dorim toate cele bune. Dacă aveți nevoie de un sfat, scrieți în comentarii, eu numai decât să vă răspund. Dar ce te-am întrebat? Până la urmă și totuși Mazda 3 e cea mai bună, da? Ok, și până la urmă, care e cea mai ok mașină care tu ai alege din top 10 care tu ai... Nu, iarăși, știi, și ce am făcut eu acum, asta e strict părerea mea. Eu consider că Mazda 3, astăzi pentru un tânăr, asta e, nu știu ce să spun, asta e și viteză și, băi, asta e, la noi zici crud, adică like, e cool, îți zicem așa. Am muștat să zic în comentarii, și băi, brat, Mazda, nu, Golf, numărul 1. Eu am avut Golf, 1.4, ne-a stuchit sufletul cu dânsul, ni s-a dus motor, ni s-a dus tot în dânsul. Mai pe scurt, cam asta e.